Am centura, da? Stai să mă pun și eu. Pe ce motiv? Lasă-mă, hai tu trebuie. Pe ce motiv m-a oprit pe mine? Hai că-l ținem așa, mă. Bună ziua, agent Cercel, mă numesc, documentele noastre. De ce? Pentru ce motiv? Cu ce viteză circulați și cum circulați, domnule? Depășiți coloane. Tu depășești coloane. Ce coloană am Te rog frumos depășit? să N-am prezinți depășit mie nicio coloană, am Te rog depășit... frumos să prezinți și mie documentul. Da, vă prezint documentele. Deci eu n-am depășit nicio coloană, dumneavoastră nu v-ați asigurat când eu m-am băgat în depășire, Da. clar, da. La 5 mașini nu e coloană. Nu, deci eu eram în spatele la Logan, m-am băgat în depășire, dumneavoastră mi-ați ieșit în bandă. Clar. Și vă spun eu că am perfectă dreptate. Bine, spune tu, Gata. Dumneavoastră nu trebuie să purtați șapca? Da, o să-mi iau șapca. Păi nu, dar când îmi cereți actele, nu vă pune șapca? Vă întreb eu pe dumneavoastră. Da, o să pun și șapca. Nu, vă rog frumos să-mi dați actele înapoi. Hai că se duce să-și ia șapca. Filmezi? Și căscă. Așa. Fie vreo problemă. Mi se pare Mă normal. deranjează pe tine, că n-am eu casă. Da. Nu, dacă dumneavoastră mă luați pe mine că eu am depășit coloană, dragule, cum te îmi rog frumos să demonstrați prezinți. dumneavoastră mie că am depășit coloane? Deci eu am depășit Loganul alb și dumneavoastră mi-ați ieșit din bandă fără să vă asigurați. Frumos nu știu să vorbim, suntem Păi ștari. nu, dar ați venit la mine clar că am greșit. Nu am greșit, că sunt șofer de atâția ani. De câți ani ești șofer? De 5 ani de zile. Mamă, Dar ce sunt tare! șofer zilnic și conduc dubă și nu... Conduci după, am văzut cum conduci. Asigurare? Da. Deci dacă mi-mi dați amendă, eu nu semnez nimic și fac contestații. Faceți contestații. Pe ce bază îmi dați mie amendă? Că nu v-ați asigurat dumneavoastră? Vedem. Nu mă asigur eu când depășești coloana, rămâi fără tax. Poftim? Știm și ți arăt că ieșim din continuă. Unde am linie continuă? Unde ai depășit tu, doamne? Mie îmi demonstrați. Da, mergi înapoi și vezi că e din continuă. Da. Nu mai puțin să vă pare. Dacă ești că ești șofer și faci traseul ăsta mereu, ar trebui să știi că acolo este linie continuă. Nu era linie continuă, e până în curbă cu mult. Deci Mergi și ți arăt eu că e linie Până în continuă, curb. e trecere de pietoni. nu e trecere de pe. Și dumneavoastră de ce v-ați băgat? Păi ați depășit în fața mea. Deci n-am depășit. N-ați depășit nimic? Bine. Nu, nici nu v-am aici filmat. Da. Bine, hai să vedem. Care pe care? S-a căcat pe el. Da. Și urmează până vine el la mașină. Se vede bine? Ce frumos. Ce frumos. Ia uzi, mă. Ce hal de poliție are și curva în spate. Dă-te jos și filmează cu femeia în spate. Dă-te și Da? filmează, da. Curvă, curvă? Da, du-te așa pe lângă mașină și... Păi nu, lasă, că îi zici că nu semnezi nimic. Și mă dau eu jos. Și
și să-i spui cum îl cheamă. Să-l întreb cum îl cheamă acum, cu camera aici. Dacă ți-am mai zis odată. A, da, e filmat. Bă, da, garici ăștia sunt sătul, frate, sunt sătul până peste cap. Ăsta e de la periferie, unde mă oprește poliția în centru. Poliție calculată, ăsta vine la mine fără șapcă în cap, cu prostituate în mașină, vine să mă oprească pe mine. Și să băga și în depășire în S-a fața băgat ta. și în depășire în fața mea. Stai că s-au să-și ia șapca, că uita. Au venit și cu oameni de aia. Hai ca să facem o șmecherie frumos. Ce să fac? Ai dat drumul la înregistrare? De 6 minute. Ăsta, uite. Da? Așa. Are doar o dată. Cum are? Uite, o dată simplu. Vezi că e șofer. E talonul de la mașina de la firmă, ce vrei să vă arăt pe rând? Cum o dată? Adică, ce înseamnă? Eu te întreb pe tine ca șofer. E în regulă asta? Da, normal. E în regulă drumul ăsta? Da. De ce? Păi că e regulă. Aici ce trebuie să merg? Ce să nu? Îți arăt talonul meu? Păi sunt mașinile pe firmă, eu știu. Ești tu șofer la firmă. Nu? Da. Deci eu am avut dreptate. Nu ai V-a avut supărat degeaba pe Nu ai mine. avut Deci eu am dreptate. depășit Loganul și dumneavoastră mi-a sărit Nu de ai avut față în dreptate că ai depășire. depășit coloana. Da? Și puneți actele. Să trăiți.